carte cu carte, așa. Atinge, doar atinge una din cele care trec prin fața ta. Deci una din... Atinge oricare vrei tu. Doar atinge. Asta de aici? Fii atent, stai. Fii atent. Mă întorc eu. Gata. Uite-te, ține minte. Hai să arătăm și lor. Și George, mă rog frumos, amestecă tu pachetul. Amestecă pachetul. Mulțumesc. Perfect. Amestecă-l mai repede, pentru că nu o să fie dat tot în materialul ăsta. Deci dacă văd că e lung, nu mă dau. Că așa si. Gata? Pregătiți? Și cade mică. Fii atent? O să înghiți? Nu, stai. Te-ți pregătit, da? Da, ai, vezi tu acolo. Jojo. Deci lasă să ridicăm corpul. Hai, te rog, dă-ne cartea tu. Ia răspundeți, ai, să fac relată, fii atentă. Hai, vrei ca să mergi cu mine? Hai, vină încoace. Hai, vină încoace.